Și să ne spună Amalia cum te percepe, cum te vede pe tine Laura. 1450, nord-vestul Franței. O percep ca niște, n-aș zice palate, dar oricum par niște clădiri din astea foarte înalte, foarte impunătoare, foarte atrăgătoare ochiului. E ca și când ar fi foarte multe familii de nobili, iar pe ea o percep ca un fel de croitoreasă principală pentru tot ce înseamnă parte femeiască a nobililor respectivi. Nu mi-arată ceva negativ că s-a întâmplat, mi-arată, ba din contră, o viață foarte fericită pe care a dus-o acolo. De ce te-a dus acolo? Ca să înțeleagă ea de ce a ajuns în Franța sau mai are și altceva? Asta e una, de ce a ajuns în Franța, dar a doua este și faptul că era atât de respectată în zona respectivă, încât de fiecare dată, după fiecare rochie, era invitată la o cină festivă și se dădea ca un fel de petrecere în cinstea și onoarea ei. Iar ea acolo mânca, percep foarte multe mâncăruri pe alese, special concepute pentru ea. De acolo și nevoia asta de a se îngrășa. De ce se decide greu acum să-și aleagă o haină sau nu-i plac întotdeauna sau nu simte dacă e bună sau nu? Stilul vestimentar diferă total de atunci. În sensul că în mentalul ei percep, în memoria ei celulară, în comportamentul ei, percep că se face un fel de declic în legătură cu ținutele bărbătești pe femei. E ca și când în memoria ei sunt foarte bine stabilite ținutele pentru femei, ținutele pentru bărbați. E ca și când o ținută cu tentă masculină pe o femeie n-are nicio năimă. Avea niște gusturi bine stabilite atunci, se pare. Dacă zici că era o bună... Avea și gusturi bine stabilite, dar și dacă n-a avut gusturi foarte bine stabilite, spune spiritul ei, laudele pe care le-a primit în viața respectivă i s-au imprimat în celule. Cu câte vieți în urmă a fost asta? Nu mi-arată exact. Sunt foarte multe comasate, conștientizate, vindecate, regenerate, spune spiritul ei. Dar s-a ocupat în mai multe vieți de modeling sau doar o viață a fost? O viață a fost ca și designer vestimental principal, în care a fost foarte fericită, dar a avut și vieți înainte de viața respectivă, îmi spune, în care e ca și când toate viețile comasate la un loc, deci, cum să spun, n-a avut faima, s-a mișcat foarte greoi. E ca și când i-au trebuit foarte multe vieți ca să ajungă în viața respectivă, în care a cules laurii și laudele, spune spiritul ei. Acum are un blocaj în a învăța limba franceză. Bineînțeles, pentru că a avut traducător și atunci. Da. Deci nu era de origine franceză, înseamnă? Nu era de origine franceză, era de origine siriană, îmi spune. De asta are acum greutăți în a învăța, am înțeles. Era refugiată, cum ar veni, în Franța. Ok. Hai să vedem. Îi se potrivește acum să mai facă acest job? Ar mai avea ceva de adăugat la pasiunea ei de atunci? Sau nu ar avea ceva de adăugat la pasiunea de atunci, în schimb ar propulsa-o, ar reinventa-o. Ba chiar, dacă s-ar așeza să creeze, ba chiar ar inventa, cum ar veni, o nouă modă. Deci există capacitatea asta în ea și acum.
de a E crea. aproape la putere maximă. Bun. Hai să vedem ce ADN are ea, vrea să știe. Andromedan și Siriusian. Ce trăsături iar conferi acest ADN? Inteligență, creativitate. Da. Hai să continuăm cu întrebările. Are dureri la laba piciorului de vreo 3 săptămâni. Percep centru energetic la piciorul stâng blocat. Vezi și o cauză? Că e recentă situația. Nu percep o cauză anume, cât percep ca un fel de dop gelatinos. Îmi spune spiritul ei că e ca un robinet care dacă nu-l deschizi tot timpul, nu stai cu atenția pe el, nu-l deschizi tot timpul, la un moment dat ruginește, la un moment dat se coxează. Bun, vedem când îi facem curățarea. Memorie mai slabă. Nu înțelege. În ultima vreme, da. Nu înțelege în momentul când te auzi chestia asta, s-a uitat la mine, nu înțelege. Zice că nu-și mai amintește sau uită ce spune sau uită ce a auzit, ce a văzut. Nu este în prezent, spune. Nu trăiește în prezent. Bun. Ea simte că a avut câteva atacuri fizici și în fizic. A făcut ceva greșit? Nu au fost atacuri în fizic, au fost downloadări informaționale pe care mentalul ei le-a respins, tocmai că este obsedată de protecție. Percep că își face foarte multe protecții, atât ziua cât și seara. E, cum să spun eu, parcă ar fi o albină într-o plasă din asta de țânțari și e, cum să spun, protecție peste protecție, peste protecție, peste protecție, nu se duce aia, vine alta și tot așa și tot așa și tot așa. Și, cum să spun, informațiile din interior dă să iasă, nu poate da atâtea protecții, dar nici informațiile din exterior către interior nu pot să intre și în felul ăsta nu se mai face transferul ăsta. Da, multe persoane sunt preocupate în mod deosebit de protecție, dar protecția, să le mai spunem încă o dată, deși noi facem mereu asta în sesiuni, protecția vine din câmpurile pe care să le curățăm și să le restabilim și să le fixăm și să le curățăm mai des. Nu trebuie neapărat în fiecare seară, în fiecare zi. În sfârșit o să ne spui tu mai târziu. Compatibilitatea cu lucrul actual, cu serviciul actual la grădiniță. 70. Bun. O să mai vedem și următoarele puncte. Hai acum să vedem dacă, să te uiți, Amalia, să vedem dacă îi facem o scanare, să vezi dacă s-a agățat ceva de ea, dacă s-a făcut vreun contract, dacă s-a conectat cu cineva între timp. De la cât ai tu? Ai un an de când ai făcut sesiunea cu noi, Lora? Da. Un an ai. Hai să vedem dacă s-a întâmplat ceva în câmpurile ei. Știi ce percep acum, în momentul când ai spus dacă are vreun contract? Deci fix asta mi-a apărut. E ca și când ai văzut scările astea de la etaj? Ea e pe penultima treaptă și ceva de genul se pregătește să urce ultima treaptă la nivelul la care se află. Deci se pregătește să pășească pe altă treaptă. Asta îmi dă mie de înțeles că ar mai fi un contract la nivelul la care trece, dar nu mi-l arată, nu avem voie să-l vedem, e zid total. Da. Zi. Nu că eu mă referam la contractul, dacă a mai făcut ceva cu cei vechi, cu cei cu care a fost, dacă a mai agățat-o cineva. Că acum noi am înțeles, adică am înțeles și eu, ai spus tu într-o sesiune, că atunci când urcăm încă o treaptă, ne mai dezlegăm de un contract, cum îi spunem noi, trecut. Și ne mai eliberăm de ceva pentru a putea urca ultima treaptă în evoluția noastră la stadiul la care ne aflăm.
despre asta vorbești tu. Bineînțeles, fiecare casă în care pășești necesită curățirea ei, spune spiritul meu. Deci ea s-a mutat, cum ar veni, într-o casă nouă, trebuie să facă o altă dezlegare de un alt contract. Acum e în curs de mutare. Acum e momentul ăla, în cursul ăla de mutare. Ok, s-a înțeles. Dar contracte până între timp, în timpul ăsta contracte, spiritul ei a început să râdă și a spus că și dacă ar fi vrut să vină cineva la ea să facă contracte, tot n-ar fi putut să discute cu ea datorită protecțiilor în care e exagerate. Băgată. Lucru care spiritul ei spune exact așa: dacă mă întreb pe mine, între înverșunarea asta de a te sulimeni, parcă zice, în protecțiile astea, arată ca un zombie, ca un Tutankamon de la care e înfășurat așa în foarte multe chestii astea. Între un de la și un contract, zice, dacă mă întreb pe mine, eu aș alege contractul. Wow! Deci e la fel de periculosă și protecția asta, că nu mai vezi, nu mai auzi, nu mai... Cum să spun, zice, protecția în sine, știți foarte bine că este foarte bună, dar sunt anumite persoane care din teamă, care din frică, care din nevoie, care din lipsă, își fac protecții peste protecții peste protecții. Asta una la mână necesită neîncredere în tine totală. Da. Și al doilea lucru, că îți blochează foarte mult informațiile care le culegi, pentru că fiind în universul ăsta, e, cum să spun, mi-arată ca un fel de rană. În momentul în care rana este cu foarte mult tifon pus bandajată, nu mai intră aerul ca să se vindece. Există riscul câteodată să se infecteze, ne lăsând, în momentul când ridici, ai spălat rana, aerul și mi-arată ca un fel așa de... Se usucă vântul o usucă, da. Vântul, dar sunt și un fel de bacterii sau nu știu cum se numesc, astea care se lipesc și care ajută la vindecare, știi? Chiar dacă ustură mai mult când simți aerul ăla pe lângă, știi? Da, foarte bună informația, Maria. Bine. Deci contracte nu am mai... Nu. Contracte nu a făcut, entități la ea nu au ajuns. În schimb, percep foarte mult că a avut, cum să spun, de fiecare dată între straturile astea de tifon, că n-aș putea să le mai spun protecții, de tifon, există foarte multă, cum îi spune, ca un fel de mâzgă, dar nu e mâzgă, ca un fel de tăciune, așa, palocuri. Astea sunt scurgerile ei energetice care n-au putut să iasă, n-au putut să intre, au rămas aici și e ca un fel de mucigai, au făcut mucigai. Atunci e nevoie întâi să o curățăm, Amalia, de toate astea. Întâi și întâi este nevoie să o desfacem de tifoanele astea, care mă mir că mai vede. Da, s-ar putea chiar să fie, da. Acum fac legătura cu faptul că zice că s-a îngrășat în ultima vreme, știi? S-ar putea să fie și asta cauza sa. Este cu atenția și modul... și-a adunat foarte multă atenție pe aceste... Da, și-a adunat energie. Este și modul corpului de a se umfla ca să mai slăbească puțin tifoanele astea. Sau și așa, da. Se dilată, spune spiritul meu, în termeni moderni. Bun, deci mai pe relaxare cu protecția. Protecția vine din încrederea în noi, din câmpurile curățate și atât. Nu, protecție mentală, pentru că ceea ce a făcut ea înțeleg că e mentală, înfășurăturile alea. Da. Este și mentală, este și combinată cu radiestezia. Că lucrează la asta și radiestezia. Bine, hai să scoatem tifoanele alea. Asta facem între timp, dar se desfășoară foarte mult. Mă mir că n-a amețit în fizic la cât o învârte ca să-i desfacă tifoanele astea. Cum te simți, Laura? Așa mi se zbâcăie picioarele, mi se zbat. Da. Bun. Acceptă, dă-i comandă corpului tău să se desfășoare, să se deconecteze de protecțiile astea exagerate, să te eliberezi, pentru că
Tu în lumina ta, numai la care ești acum, nu ai nevoie de protecție mentală și pe bază de frici sau pe bază de altceva. Gata. Foarte bine. Hai să vedem ce mai are, să curățăm și negreala aia și... Nu, negreala a fost pe tifoanele astea, între straturi. Okay. A ieșit odată cu straturile astea de tifon. Îi percep acum parcă și la spate i-a provocat dureri de strâns ce a fost tifonul ăsta pe ea. E ca și când are coloana un pic obligă, da, se îndreaptă, percep că e o îndreaptă acum. Și o percep foarte transpirată. Obosit. La cât a muncit pentru asta. Da, e ca și când i-au stat foarte strânse și organele și pielea și centrii energetici și parcă totul a funcționat așa la maxim, a forjat la maxim. Bun. Vezi ce unde de formă mai are Amalia, să-i dăm comandă corpul spiritului ei, să-și scoată toate fricile astea de atac, toate ce ar putea să mai aibă. Vinovăție, frica de atac, da, vinovăție. Frica de a pierde controlul, vinovăția, regretul, obsesia de adevăr, nevoia de a face lucrurile standard. Frica de a-i face ce place. Când zic standard, este după propriile ei principii. Frica de schimbare, nevoie de validare, devalorizare, confuzie, abstinență, lipsă de motivație îi scoate după peste tot, milă, frica de greșeală iar după peste tot, mândria, orgoliu, nepăsarea, frica de viitor. Da, atașament. Nu îi scoate atașament. Da. Dezamăgirea, plângerea de milă și mila. Mai are rezistență la schimbare? I-a scos-o. Ah. I-a scos-o și acum percep că îi mai scoate ca un fel de energie reziduală. Inițial am crezut că îi scoate și din zona genitală, dar nu îi scoate din zona genitală, îi scoate după șolduri, doar după șolduri. Așa, în jos, pe ambele picioare, inclusiv de la ambii centri energetici, dar la stângul, ți-am spus, percep mult mai proeminent. Să scoată tot ce are pe picioare, că a cam supărat-o în ultima vreme. Dacă mai e ceva, orice, e pregătită să elimine. Exact asta mi-a venit, impurități. Da, și zice, eu aș traduce impuritățile astea un fel de toxine, că le-am perceput așa, parcă ar fi niște piele de aia moartă după noi, așa, și se decojește și se ridică, se transformă. Bine. Ok. Mai are ceva? Mai uite-te. Emisferele, hai să ne uităm la emisfere cerebrale, să-i echilibreze, să-i dispară și de acolo obsesiile sau ceva de atac, de tot ce Ambele mare. sunt foarte mărite. Să le aducă la forma inițială, corespunzătoare nevoilor corpului ei, să fie în stare optimă, echilibrate, perfect echilibrate, energia masculină cu energia feminină, să-și echilibreze ambele emisfere, să se îmbrățișeze, să-și propună să comunice de acum. O chestie importantă de specificat, în momentul în care îi se măresc emisferele, vederea ei tremură. Exact așa am perceput-o. Parcă ar vedea ca o amețeală, parcă îi se modifică ceva la vedere.
Și atunci trebuie să le reducă dimensiunea. Corect, asta ca remember, spune spiritul meu, ca ea să știe în momentul când are vederea obosită sau amețită, să știe că e de la emisfere. Și ce să facă atunci? Să dea comandă să se echilibreze, da? Printr-o intenție lor. Dai comandă să echilibreze emisferele ambele și cu blândețe, ca două prietene, îți imaginezi, care se înțeleg foarte bine și își transmit informații una alteia cu bucurie, cu plăcere, cu armonie. Bine. Să vedem acum liniile de potențial de sferință, dacă a creat ceva acolo sau dacă e curată, dacă vrea să-și propună ceva. Linii de potențial. Nu-i văd decât una singură principală în viața ei, dar e, cum să spun, pășește încet, e nesigură. Pășește cu grijă, spune spiritul ei. E foarte grijulie ca nu cumva să strice ceva, ca nu cumva să strice ce a creat, ca nu cumva să o dea în bară. Poți să-ți propui acum, Lora, să-ți creezi acum acolo, referitor la serviciu, să vină în viața ta serviciu compatibil, dacă o să fie nevoie, înțelegere, armonie, liniște, echilibru, sănătate fizică și tot ce vrei tu. Și între timp să o deconectăm și de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, dacă are. Da, entități și câmpurile lor, da. Bun, s-a deconectat și de la astea. Acum hai să chemăm persoanele, pentru că vrea să știe copiii, soțul, sora, în primul rând fiica, lucrează pentru ea, are acnee și vrea să știe... urățește. E frică să iasă în față, e frică să fie abordată, vrea să fie inabordabilă, vrea să fie lăsată în pace. Consideră că dacă se urățește sau consideră că dacă este urâtă, în felul ăsta ține pericolul departe, dar e un pericol care are legătură cu masculii, cu bărbații. Are vreo teamă ceva de bărbați? Are o frică de suferință în legătură cu bărbații. N-aș zice neîncredere, aș zice mai degrabă frica să nu sufere din cauza unui bărbat. În felul ăsta îi ține la distanță. Oricum, cu siguranță este un bărbat care a rănit-o. Percep foarte clar rană la ea pe față, nu percep acnee, eu o percep rănită pe față. Nu l-a putut ierda, nu l-a putut accepta, n-a dat drumul întâmplării, n-a dat drumul amintirii, mai corect spus. Cred că mai degrabă ori a părăsit-o, ori a înșelat-o, ori ceva de genul ăsta, că s-a simțit rănită, sfârșiată. Și ea n-a acceptat situația, să lucreze la acceptare, nu? Zic. Să-i dea drumul. Acest eveniment din trecutul ei, să-l accepte. Nu e nici vorbă reață, e foarte sceptică. E ca și când face ochii mari în momentul când îi spun, dar, cum să spun, se face ceva de genul de parcă parcă vorbim de altă persoană, nu vorbim despre ea, știi? Bun, o să o ajute probabil și mama ei să conștientizeze informația asta, ca să poată ea să înțeleagă că orice s-ar fi întâmplat în trecut, este nevoie de acceptare, de iertare, de eliberare, ca să poată să nu mai afecteze nimic din trecutul ei. Iată un exemplu cu fața, da? Cu acnea. E general valabilă și la alte persoane, Amalia, că în tinerețe se întâmplă asta, nu? Deci în cazuri particulare, zice. Aici vorbim în cazul ei, da. Iar pe ceilalți, nu știu ce ar vrea să spun, că se vede că sunt lucrate și extralucrate, curățate și extracurățate. Abia sunt prinse de ea, cordoanele. E ca și când, deci la cum le percep, e ca și când parcă s-a străduit puțin să refacă un pic cordoanele dintre ei, cât să pot să dau eu o informație despre ei, dar nu, e foarte conștiincioasă la chestiile astea.
Bine, atunci să mai curețe dacă mai are ceva de curățat, să transmită informația, să-și caute toți valorile în interiorul lor, ea să aibă încredere în ei, că și ei pot, așa cum poate ea, să înțeleagă și ei pot înțelege și conștientiza anumite informații care să-i ajute, să-și cheme spiritul fiecare, să se sprijine pe el, să le ceară îndrumare, susținere, să colaboreze, să comunice. Informația asta e valabilă, să o repeți lor și pentru ceilalți din transgenerațional când mergem acolo. Deci să transmită informația asta și să le dea drumul, să elibereze, să aibă încredere în ei, cu iubire, să detașeze de toți membrii. Și să mergem la transgenerațional, că vrea să știe de mama ei, părinții și fratele decedat, pentru care s-a învinovățit mult timp și vrea să curețe această vinovăție, că oricât ar încerca în fizic, nu reușește, decât teoretic. Și vrea să curețe din toate câmpurile ei, din tot mentalul ei, toată această vinovăție. S-a curățat deja, dar să vedem dacă mai este strict legată de părinți. Păi nu este vinovăția, pentru că ea nu înțelege că, de fapt, așa a trebuit să fie situația. Mi-arată ceva de genul ca și când ea a fost pusă între părinți, mai precis între mamă, aici mama o percep mai mult în față, între părinți și copii. E ceva de genul, dacă ar fi stat mai mult cu părinții și ar fi ignorat copiii, lucru care nu era de dorit. Copiii aveau mai multă nevoie de ea, iar asta a fost un fel de lecție pentru părinții și pentru fratele ei. Fratele îl percep indiferent, îl percep... Neutru? Da, sau e ca și... retras? E ca și când, ok, m-ați chemat, am venit, dar nu... Să curețe orice vinovăție la adresa lor pe cordon, să curețe orice emoție din trecut, să accepte situația lor așa cum a fost, cum s-a întâmplat, pentru că oricum... Dar n-avea ce să facă. Nu stătea în puterile ei, e mai degrabă, spune spiritul ei, ceva de genul, entitățile nu ajung la ea, dar îi trimite atacuri psihotronice, cum ar veni, mai exact îi întreține tot timpul vinovăția asta, doar ca să o țină pe vibrații din aia joasă. Pentru că ei și-au ales morțile astea, iar ea nu putea să intervină. Deci orice ar fi făcut ea, nu putea să intervină. Nu a fost stipulat pe nicăieri ca ea să intervină, ca ea să poată să facă ceva la adresa lor. Deci mai degrabă salvatorul. Din ea spune asta. Da, nevoia de a salva, nevoia de responsabilitate față de familie din ea, îi tot întreține vinovăția asta la adresa lor, dar nu avea ce să facă. Acum văd că îi le scoate și pe astea din spate și din ceafă. Ok, foarte bine, să le scoată pe toate, orice umbră, orice amprentă, dai comandă și tu lor să elimini din corpul tău, din câmpurile tale, din memoria celulelor tale, toată această vinovăție și că refuzi să mai primești, să mai accepti, indiferent cât te-ar manipula cineva să te mențină în vibrația asta a vinovăției, refuzi să o accepti. Îți propui acum, în orice situație ar fi, tu știi că ești nevinovată și că s-a întâmplat așa cum a trebuit să se întâmple. Bun. Să le transmită și lor informația, să-și caute adânc în nucleul sufletului lor și să folosească de libertatea și valorile pe care le are sufletul ca să-și creeze experiența dorită și să-și cheme spiritul, să se sprijine pe spiritul lor cu iubire și încredere. Acum transmiți această informație lor, tuturor celor, familiilor pe unde tu ai trecut, în toate experiențele tale, încă o dată, și cine, atunci când va trebui și va putea și vor fi receptivi, vor primi toată această informații despre adevărul în care trăim noi, sufletele aici pe Terra.
alături de spiritul lor. Bun. Vrea să știe compatibilitatea cu radiestigia și radionica pentru că ea vrea să se ocupe de această latură. Bun. O altă variantă de serviciu întrezărește. Modeling. Modeling spuneai. Sau un magazin ceva, sau mă gândesc la... Creație. Doar creație, nu? Da, poți să faci colitorie între timpul lor. Uite, să încep cu un model mic, ușor, ușor, în familie și după aia. Da. Eu am făcut croitorie, chiar și aici când am venit, am început-o din nou, dar am renunțat între timp. Da. Bun, hai să vedem ce mai are. Dacă are deficit de vitamine, minerale în corp și ce îi recomandă? Nu percep niciun deficit. Lipsă de vitamine, minerale? Nu. Dar în momentul în care spui chestiile astea, parcă i-ar trebui mai multă verdeață. Îi percep salată, îi percep păpădie, ca și când îi se aduce în față. Și morcov. Ai vrut să știi câte catene de ADN ai, Lori, sau doar... Dar eu ca informația asta nu o cunosc. Nu cunoști, bun. Deci ADN-ul ți l-a spus. Bine, cam astea sunt întrebările. Hai să vedem mai departe ce mai... Ți-ai chemat vreodată spiritul Lori și l-ai simțit, l-ai perceput? Da, la început îl percepeam, apoi nu prea. În orice caz, continuam mereu să discut cu el. Hai să vedem acum dacă vine și dacă îl percepi în starea în care ești, ai spus că ești foarte relaxată, cheamă-l, te rog, și spune să te atingă pe corp, că vrei să te atingă, să-l simți, să-l percepi. Pentru convingerea ta, pentru încrederea în tine. Și vezi dacă îl percepi, dacă nu, nu e nicio problemă. Pe picioare simt și pe mâna dreaptă, parcă ceva. Pe picioare atins-o, da? Da. Hai să-i facem conexiunea. Mai are conexiunea cu pământul și cu sursa? Le are, dar sunt nefolosite. Pe astea nu le face frecvent ca protecțiile, nu? Ba da, le face, dar nu treceau prin protecții. Nu treceau din cauza protecției, corect. Iată, să luăm aminte că și protecția exagerată ne conduce chiar la activitatea noastră cu pământul și cu, colaborarea noastră, să zic mai bine, cu pământul și cu sursa. Hai să îți faci conexiunea cu pământul, Lori, și din centrul tălpilor tale îți imaginezi două fascicule de energie luminoase, strălucitoare, care cresc acum, se adâncesc până în centrul pământului și te conectezi acum, Lori, cu energia pură a sferei de lumină din centrul pământului și te încarci cu această frecvență prin care simți stabilitate, simți putere, simți echilibru, mulțumești cu iubire pământului și spui că rămâi conectat atâta timp cât experimentezi pe pământ, după aceea te deconectezi de tot și de toate pentru a fi liberă și te vizualizezi acum ca fiind un canal de energie și toate celulele tale și câmpurile tale se umplu cu această frecvență până în creștetul capului. Și simți echilibrul emisferelor, încă o dată, emisferelor cerebrale, și din centrul capului un alt fascicul de energie se răsfrânge asupra ta și te conectezi cu energia pură a sursei și conștiinței universale. Îți cauți matricea originală cu toate calitățile, valorile, talentele tale, cauți talentul tău pe care vrei să-l folosești în această viață. Și toate celelalte de care ai nevoie, încredere,
libertate, putere, voință și toate cele cu care te întorci în interiorul tău și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, integrezi cele 3 părți, suflet, spirit, minte, în inimă. Foarte bine. Inima ta acum este în echilibru perfect. Este hrănită cu toate frecvențele de care ea are nevoie să funcționeze la parametrii optimi pentru tine. Să te iubești, să te respecti ca să poți să fii puternică, să-i poți ajuta și să poți fi de folos și celorlalți. Ai nevoie să te respecti și să te iubești pe deplin tu și mergem să-i curățăm și casa, extindem energia, stai întâi în câmpurile ei, să-i curățăm câmpurile, să le echilibrăm, le redăm culoarea, forma, mărimea, ștergem orice amprenta a trecutului, a neiertării, a neacceptării. Își recapătă culoarea și mărimea corespunzătoare pentru a fi perfect protejată atât cât este necesar pentru ca ea să se simtă în siguranță. Și acum mergem la curățarea casei. Nu percep nimic în neregulă cu casa ei. Mai ai ceva de curățat, Lori, afară de casă? Și serviciu. Și casa din Moldova. Și casa din Moldova, da, uite că nu mai... M-am uitat pe puncte. Acolo niște energie stagnantă. Văd că destructurează. Așa, să destructureze. Mașina, da, e scris pe soț, adică dacă e mașina familiei. În care călătoriți toți, zici, toți membrii. Bine, cureți partea ta, cureți și la locul de muncă, pe unde treci tu cu energia ta. Acum cureți tot și de câte ori treci, vei curăța pentru că tu ești acum în armonie, în echilibru. Robinetul abundenței. Apoi... Nici cu asta nu percep o problemă. E mai degrabă nu... E ea puțin întoarsă cu spatele către robinet. E așa, stă în profil. Acum văd că a întors-o cu fața. Nu face ce-i place. Da, adevărat. Bun, propune să faci ce-ți place în timpul și în ritmul în care corpul tău este pregătit de schimbare, ca să schimbi eventual jobul, să schimbi situația, să schimbi locul, să schimbi anumite aspecte din viața ta, așa încât să faci ce-ți place, să fii mulțumită de ceea ce ești și de ceea ce faci. E foarte important. Amalia, scuză, Da. aș mai avea o întrebare, adică soțul l-a rugat dacă e posibil să vezi el acum mai la o răscruce așa de drumuri, e în șomaș și nu știe în ce direcție să o ia, să facă niște cursuri sau să-și caute un lucru unde să lucreze. Imediat cum am spus, chestia asta este același lucru valabil și pentru el. Se orientează către un loc de muncă pentru bani, nu se orientează către ceva la care Ce-i place. îi place. Deci el acum l-am perceput că caută, e disperat să caute ceva care să-i aducă satisfacție bănească. Dar e ca și când caută undeva în depărtare și, cum să spun, caută cu ochii, nu caută cu inima. Da. Să conștientizeze aspectul ăsta și poate așa reușește să știi că atunci când știe și mentalul se schimbă situația. Când înțelege mentalul că trebuie Face să se uite. lucrurile cu plăcere, dă randament maxim și astfel vine și apreciere și valorizare și bani. Să-i transmiți, să-și caute în interiorul lui, Elora, acum transmite-i, să-și caute o pasiune, o plăcere. Are pasiunea doar așa. când
nu poate găsi, Nu, conform pasiunii lui, a? da. Nu există, nu poate. Există, nu vrea. Bine, îi transmit. Deci să-și acorde mai multă atenție, să se pună pe primul loc, că s-ar putea aici să fie o piedică, să aibă atenția îndreptată în afara lui, în loc să facă ceva pentru a fi el mulțumit, pentru a fi el satisfăcut, chiar dacă îi place, probabil nu o pune pe primul loc, ca să zic așa. Nu, Amalia, e important să pună pe primul loc ce-i place, să nu ia în calcul nevoile familiei și orice altceva. Bine. Dacă mai ai întrebări sau nelămuriri, Laura? Nu, cam asta. Cum te simți? Mai se lucrează? Bine simt dacă se lucrează la picioare și mă simt, după ce s-au luat bandajele cele, așa parcă am simțit cum trece aerul pe corpul meu. Iată, măi, oameni buni, cât e de important, pentru că în baza fricilor de agresiunile exterioare, noi ne facem protecția. Noi sunt chiar așa de puternici, pentru că noi suntem mult mai puternici ca ei. Doar să nu le dăm acceptul să se atașeze, nu trebuie să ne luptăm, să ne stresăm atâta ca să nu prindem contracte sau agresiuni ale entităților. Să stăm mai relaxați, mai liniștiți, cu încredere în noi, asta e importantă, cu încrederea în noi. Comenzile tale sunt ferme pentru corpul tău. Ce spui tu, ce-ți dorești tu, ce-ți crezi tu, asta se întâmplă. Așa, ce mai avem? Cât la sută are energia sufletului la ea? 100%. Conștientizare? 94%. Și metabolizare și după aia întreb tu dacă mai ai ceva. 6 zile. Iată, ai ceva. Așa, spune lor. Băiatul meu, adică nu vezi nimic. Vroiam să spun că de la prima hipnoză, fața de acum, el era total împotrivă, nu, așa, mă lua el în derâdere puțin, dar acum îmi permite să-i fac și lui curățiri, deja mă întreabă cum mergi. Am vrut să, dacă cum îl vezi acum? Încă o dovadă, Laura, și așa, pentru toată lumea, că informația pe care o transmitem, atunci când omul este pregătit, recepționează. Atât cât de puțin. Și repetată e foarte indicat să repetăm informațiile către cei dragi ca să prindă, nu să-i forțăm, ci să le transmitem informații. Da, Maria. Este foarte atent la ceea ce se întâmplă în jurul lui, în special când este somat. Și chiar dacă nu e vorbăreț, percep că își culege ce e bun pentru el. Și totodată îl percep deschis la informații. S-a schimbat foarte mult timp de 1 ani de zile. Va continua schimbarea. E bine, asta mă bucură. Da. Bun, deci totul merge spre bine, important e să stăm mai relaxați, Laura, și să lucrezi cu relaxare tot ce faci, să faci cu încredere și relaxată. Bine. Mai îi recomandă ceva ca aliment, ca vitamine, ca ceva, Amalia? Verdeața și morcovul. Și morcovul. Bine, mai ai întrebări, Laura? Nu, asta e. Atunci închidem aici, că am terminat.